In Memoriam Alexandru Vlad. Am fost la înmormântarea lui Alexandru Vlad. Prieteni triști, tristețea era regula impusă de lăunturi devastate. Am ieșit din cimitir să beau ceva. L-am întâlnit pe baciu Ioan Moldovan. Avea fața radioasă. Mi-a spus că tocmai întâlnise pe iubita lui din tinerețe. Ești frumoasă, i-a spus. Toți se îndreptau în direcții diferite. Până la urmă se vor întâlni. Numai lumina de pe chipul prietenului spunea altceva, cu totul altceva. Lumina aceea spunea un nu revoltat trosăturii și acum simt alte acorduri. Sunt momente când limba privește în moarte. Sunt clipele în care viul exhibă ultima enigmă. Bănuiam de mult că muzica arată cel mai mult din ceea ce nu poate să apară. Acum, indecența morții amână încă o dată ceea ce totuși s-ar fi putut să apară. Mulțumesc!